mai trecut un an, iar te urăm Vasilan. Băi, eu din vreo 3 ani, mai frate, îți urez de sănătate. Băi, te-am urat că știu doar eu și de bine și de rău. Băi, uite, ne-ai dat din nou, am venit pe capul tău. Băi, am venit să te urăm și ceva n-o să spunem. Băi, pentru tine, Vasilică, anul înșepi cu frică. Băi, pentru că tu trea și anul o înșeput și calvarul. Băi, pentru că mamica ta de mult timp te-a răsurat. Băi, cât de vreo 3 ani încoace gura ei deloc nu tace. Băi, și într-una ea îți spune însoară-te, măi, Vasile. Răuline. Băi, cât poța ți-ai cumpărat și în jumătate s-o stricat. Băi, și hai să rămâi bun ca ăștia de piste drum. Băi, și hai să umblim, măi, frate, cu microp și cu gigat. Băi, și o să scurgă muși în gură și hai să dorme mult în jură. Băi, când am zis de mult, Vasile, scoaba este pentru tine. Băi, avem femei în pat și eu cu ce să mă bat. Băi, când m-am plictisit și eu, pe tine te bat mereu. Băi, și-ar vrea să bat eu în jur cu un adversar mai dur. Băi, aștept ziua să te însor și o să am 2 noroi. Băi, chiar dacă moție mai mic, el nevastă și-o găsit. Și am bază mare în tine că la anul cași de urme. Hai să lași și tu sticluța și hai să găsești mândruța. E rău, Linie. Hai nu sta supăra, Vasile, că mai sunt beții pe tine. Băi, dacă mă gândesc mai bine, eu te cam întreg cu tine. Băi, eu sunt unul dintre ei, că sigur eu beau cât 3. Băi, din surat a fost tot eu, că am umblat cu leu. Băi, și mi-o dat Dumnezeu har să mai beau câte un pahar. Băi, dar nu singur în comună mi-am făcut o trupă bună. E rău, Linea. Băi, din la Sava, măi, la deal, sunt 2 oameni tot cu har. Băi, și pun suflet în acolo, te-a ziua îi beator. E rău, Linea. Băi, și este un băiat fin, ăsta-i Băla Cătălin. Băi, ăsta de când s-o născut, apă nu vrea o băut. Băi, apa din distilărie îi provoacă diarie. Băi, și de aia Cătălin bea doar vodcă și cu vin. Băi, când îi se adi tare, tare, bea și beare, frățioare. Băi, și când el este beator, el se crede șumahăr. Băi, el se crede la raliu și de aia bea rachiu. Băi, în tubel când o intrat, auleu, pe toți-i bat. Băi, că eu dacă beau un pic, semăn cu Vandam văzit. Băi, chiar de-am 20 de kg de bău, beau tare bine. Băi, că îmi și să fiu dat și să nu fiu deranjat. Băi, că dacă mă enervez, îmi vine și să fumez. Băi, și din fumat eu vă spun că scot fumul și picul. Băi, să mă distrez, dar și de muncesc. Băi, am muncit de prima dată la târnacop și lopată. Ei, am săpat bine și adânc și am ajuns șofer văzând. E rău, Linea. E și acum e mai ușor, mai câștig un banișor. Băi, Cătăline, tu stai o leacă mai bine. Băi, da, să spune și atișor și de altă frațior. E rău, Linea. Ăsta îi al cu țării, da, bea vodcă ca și tine. Băi, că eu te
Ia Dimitrițel, Picinici o lua model. Nu i-o plăcut bă studier, nici să sugă de la piept. Băi, mama lui când l-a făcut, cred că sara o băut. Și lui i-a intrat în sânge și de aia nu mai suge. Băi, când o crezi mare, mare, bea și joacă la butoane. Băi, unde vede păcănele, se vede cum sări pe ele. Băi, și când banii lui s-o dus, se roagă la șer de sus. Hai de Doamne să dea șaptare ca să scot înapoi banii. Băi, și chiar dacă i-am pierdut, mâine iar banii o făduc. Băi, cât de scurt un telefon și îmi vin banii din bor. Răuline! Băi, și-am să mă duc mâine seară la uda la Cluba Reală. Băi, și-am să mă îmbăt, măi frate, ca să uite aparat. Uite-a dracului nasos, bea până și cade jos. Băi, bea că câte supărare, că o pierdut gajică tare. Băi, o gajică tare, tare, zice că e-o scobitoare. Băi, batea vântul mai tare, sigur o la frățioare. Băi, și să pot să mai bădie, ziceai că eu sta fie. E răulinea, el era băie fidel, nu ieșea din cuvințel. Băi, cu o leacă el ieșa, îndată îl părăsea. Băi, se ducea la întâlniri, acasă la ea să știi. Băi, și să viezi la dracu fată, că-l ținea numai la poată. Băi, că în casă n-avea loc, ca să-mi ție lângă foc. Îl ținea în drum la poartă, la fântâna blestemată. Băi, stătea în dosul fântânii, ca să nu lăta și câinii. Băi, când vinea de la gașică, era înghețat bătică. Băi, el vedea-i vrăjut de viață, avea țurturi la muscat. Băi, bai și tremura săracul de căpa și hamorat. Băi, când acasă ajungea, soba o încalica. Hai ca să vă spun un lucru, asta-i familia cu. Băi, ăștia scuși al dracului, tu cu ei să nu băi, la anul să aveți de taci, să aveți multă sănătate. Băi, sănătate voi să aveți și la ptică cuc să deți. Da, la mulți ani.